Salutare bine în canalul meu de YouTube. Cumva este mica fermă. În acest videoclip punem ouă la incubator. Aici avem 6 ouă de mățată olandeză la amele. Aici avem, am cumpărat 56 de ouă, 35 scochina pitic și 21 la lorb. Am și desfacem cutia. Să vedem cum e împachetată. Să fac cutia cu voi, să vedem cum sunt împachetate ouăle astea. Împachetate bine. Deja luat un ou de cochina. Cochina galben. Am și spate, frumos, ușor. Îmi faci mai mult de ouă. Am împachetat foarte bine, îmi place. Deja luat un ou de Australorp. Plus 21. Mai sunt și pe aici. Australorp. Cochina lavandă. Domnul mi-a spus că 20 de ouă numai cochina lavandă am. Vedem. De scos mai mult de la lista. Am controlat ouăle, toate ouăle, le-am controlat la becul dacă spune nu sunt niciunul spart, dar niciunul nu e spart. Șoferul a mers foarte bine, au ajuns foarte întregi ouăle. Mai mult am 20 de ouă de cochina lavandă, galben, alb, negru, bopat, nu știu cum culori mai sunt. Sunt câteva cu ouă la fiecare culoare, 4, 3 ouă așa. Și am vreo 6 ouă de mățată olandeză. Prima punem Australorpul negru, că e să coate top 1, cea mai bună rasă de ouă. O găină face 300 de ouă, 308 am văzut. Nu știu dacă e drept. O să vă pun și imagine cum arată o găină sau un cor de Australorp negru. Punem ouăle. Eu ne-am procurat ouăle. O să vă pun Facebook sus, undeva, ori intra pe ori în stânga. Și Facebook-ul îl pun în descriere. Cine vreți să comande ouă. De cochina, pitic, Australorp negru, Brahma are domnul și Orpington. Și trecem să punem ouăle la incubator, cu 400 aici așa. Vedeți? Apare, se încălzește apa înăuntru. Așa am făcut eu din polistiren, l-am doi copăicei. Și începem să punem ouăle, punem câte un ou ușor. Punem prima Australorpul. Câte Australorp avem noi. Punem cu ouă în sus.
negru și rămas cochina. Și punem și moțatul la urmă. Să le și cochina. Punem și cochina așa pic. Vedem și astea și cochina. Domnul mi-a spus 80% trebuie să-mi iasă. Mi-am adus și eu ceva păsări noi în gospodărie, mica firmă. De ce cursi mica firmă? La moțate avem și cochina, o să adorb. 3 zile nu le întoarcem, și ultimele 3 zile tot nu le întoarcem. Și verificarea o să fac la 10 zile. Cum se ură, câte pune și câte rele. Vedeți care le punem, mai cochina lavandă. Dăm 20 de ouă cochina lavandă, mulțumesc. Cochina galbenă avem. Punem 10, fiecare toleată, cochina alb. Luăm mâinile să merg pe simplu. Cochina negru. Luăm mare broșat culori. Bun. Cochina lavandă. Cochina galben. Revin cu cuvântări. Ia uitați. 65 de ouă avem aici. Totalul. Prima dată până eu pe anul ăsta atâta incubator așa de plin 65 de ouă. Mâine trebuie să mai vin încă vreo 10 ouă de la cineva. De altă rasă. Încă nu știu precis dacă o să vină mâine. O să vă pun și dacă vine mâine, voi pune și la videoclip cu cele 10 ouă. Dacă nu, că este și puteți incubatorul pentru anul acesta, 2024, seria, care scoatem noi pui. Cam atât a fost cu acest videoclip, cu voi a fost mica firmă, ne revedem în următorul videoclip, cu alte noutăți. Și dacă doriți ouă, puteți intrați la domnul pe Facebook, găini de rasă și ecloziune ușoară la puișoare, peste 10 zile revin. Așa. Ia mai el în mare temperatura, 39,8. Dar eu să mai scad la 38, scade. Ia uitați ușoarele. 3 zile lăsăm să odihnească, cât apă trebuie de pus și atât. O să mai văd eu și mai găsesc la moțatele mele. Mai trebuia să mai găsesc să nu mai așa ouă de moțată. Nu prea îmi convine. Am vrut să cumpăr și moțată, dar nu vrut să mai vândă ouă de moțată olandez, da? O spune de la mine, nu nimic. Să ne revedem în următorul videoclip cu alte noutăți. Și cu voi a fost mica fermă. Nu uitați de un like și o abonare.